Bună seara tuturor! Bine vă regăsesc la Astrologica. Eu sunt Alina Ciutac și astăzi vorbim despre planeta Mercur, care este deosebit de importantă în acest an pentru că găzduiește nodul sud sau karma acumulată în semnul Fecioarei, pentru că guvernează acest semn al Fecioarei. De asemenea, îl guvernează cumva și pe Uranus sau Uranus cumva depinde de tot ce face Mercur în această perioadă, pentru că se află pe teritoriul, iarăși, guvernat de planeta Mercur în Gemeni și pentru că în această perioadă suntem și în coloarul dintre eclipse și eclipsele sunt evenimente foarte importante care ne ajută să ne orientăm spre noi direcții de viață, de resetări importante. Este o perioadă pe care trebuie să o urmărim sau tranzitul planetei Mercur trebuie urmărit sau orice tranzit coincide cu aceste perioade, cu culoarul eclipselor și cu eclipsele, trebuie urmărite pentru că există o simfonie cerească care contribuie la aceste mișcări în planul astral care se răsfrânge în alegerile pe care le facem în viața noastră pământeană. Haideți să vedem despre ce tranzit este vorba. În primul rând vorbim despre Mercur care va intra în balanță pe data de 18 septembrie și va rămâne pe această zonă a relaționării și a cuplului, a relațiilor cu lumea, până pe data de 6 octombrie. Suntem încă în faza post-eclipsă, dar și înainte de eclipsa de soare intră Mercur aici și susține eclipsa pentru că este cumva și guvernatorul eclipsei care se produce în semnul Fecioară pe care Mercur o gestionează sau o guvernează. Așadar, comunicarea noastră sau felul în care gândim, felul în care activăm și tot ce facem se va schimba în perioada acestui tranzit, poate să devină mult mai ușoară, mult mai plăcută decât perioada precedentă și poate că dispoziția noastră inclusiv se schimbă, devine una mai prietenoasă și ne așteptăm în această perioadă ca și oamenii să ne perceapă într-un fel mai atractiv și mai prietenos, mai armonios. Se armonizează toate discuțiile, toate gândurile de asemenea revin în ordine, dar în același timp nu mai sunt atât de categorice și nu mai sunt atât de rigide și de seci. Este cel mai probabil o perioadă în care majoritatea oamenilor vor simți o nevoie mai mare de socializare, de schimb de opinii, de idei. Încercăm să ne deschidem, să ne îmbogățim și cu alte informații și cu feedback din partea celorlalte persoane. Nu ne mai concentrăm doar pe nevoile noastre și nu mai fierbem în sucul propriu sau doar mestecând aceleși gânduri și aceleși idei în mintea noastră. Contează să le exprimăm, contează să vedem în ochii celorlalți, în ochii interlocutorului contactul, pentru că anume Mercur este cel care facilitează contactul și contactul se realizează în primul rând prin privire cu o altă persoană. De aceea este vorba despre zona de cooperare, de comunicare și de găsirea omului potrivit pentru a fixa o legătură. Să nu vă refuzați în perioada acestui tranzit plăcerea de a vorbi, de a comunica și de a vă exprima ideile cu altă lume, pentru că s-ar putea să fie cu adevărat o plăcere și să vă deschideți, să deveniți mult mai prietenoși și mai cooperanți și dumneavoastră la rândul vă. În ceea ce privește sfera profesională și în relațiile apropiate de cuplu, de asemenea, suntem mai calzi, poate, sau puțin, poate nu neapărat se manifestă în căldură sau în relații apropiate, cât în stabilire sau găsirea noilor idei, a noilor soluții, a noilor contacte, de care vom avea nevoie inclusiv în zona noastră profesională ulterior. Există o mare probabilitate ca persoanele influente să vă atragă acum atenția sau să vă observe, așa că dacă sunteți interesați de aceste aspecte, lucrați la imaginea, la discursul dumneavoastră, pentru că de această dată contează nu atât vizibilitatea și nu atât aspectul, deși balanța este foarte
E un semn foarte complex și specific și atrage atenția și cum este organizată și forma și armonia, cum este împachetat totul. Totuși, dacă ne referim la tranzitul lui Mercur, contează ce gândim și cum exprimăm gândurile noastre și apoi contează și cum arătăm. Fiind un semn al diplomației și al corectitudinii, pentru că Balanța întotdeauna caută acel echilibru și încearcă să împace ambele tabere sau ambii oponenți sau relația să fie egală pe poziții de egalitate, aflat sub auspiciul acestei energii corecte, Mercur aici poate să ne ajute să ne exprimăm calități precum corectitudinea, echilibrul, armonia în exprimare și, de asemenea, să ne ajute la obiectivitate în gândire, în general, să fim mai calculați inclusiv și să facem concluzii corecte, sau cel puțin spre asta vom tinde. Deși când e vorba despre Mercur, este o planetă personală, niciodată nu există corectitudine pe această zonă, pentru că vorbim despre un subiectivism accentuat atunci când în joc sunt sau când există manifestări ale planetelor personale. Dar, din punctul fiecăruia de vedere, din punct de vedere subiectiv, vom tinde să aducem echilibru și dreptate în discursul nostru. Judecățile dure s-ar putea să facă loc sau să dispară un soi de încăpățânare și să începem să fim mai receptivi la ce spune celălalt, la ce sau oferim celuilalt posibilitatea de a se exprima și asta ne ajută să facem ordine în gândurile noastre și să putem să conturăm sau să avem un discurs plăcut sau conversații mai plăcute și mai armonioase. Principalele caracteristici care vorbesc sau cumva generalizăm acest tranzit în câteva cuvinte, cum ne vom simți cu toții în această perioadă: crește gradul de sociabilitate, dorința de a comunica, de diplomație de asemenea, chiar și cei mai rigizi sau cei care au opinii foarte ferme și clare vor fi mai temperați în această perioadă. Observați pe cei pe care îi aveți în preajmă și de asemenea vom fi mai deschiși, mai curioși și mai prietenoși, pentru că Balanța este un semn de aer care tolerează opinii și idei și cu cât mai multe și mai diverse sunt, cu atât mai bine. La ce ne putem aștepta în perioada acestui tranzit sau poate ce este bine să faceți, către ce să vă orientați atenția în această perioadă, repet încă o dată, 18 septembrie și 6 octombrie. Este momentul în care să rezolvați conflicte și tensiuni, în special pe calea dialogului, prin stabilirea contactului și prin căutarea ideilor, a soluțiilor sau a compromisurilor, dar este nevoie să fiți și dumneavoastră deschiși să negociați și să ascultați. Cel mai important este să ascultăm ce are de spus partenerul sau oponentul. Este o perioadă de asemenea foarte reușită pentru cei care intenționează să rezolve un conflict sau o neînțelegere, fie în familie sau la locul de muncă. Ocupați-vă de aceste momente, pentru că aici natura pașnică și mai delicată a Balanței ne poate ajuta să rezolvăm cu mai multă ușurință sau cu mai puține pierderi, cu mai puțin ton ridicat orice fel de subiecte, chiar dacă acestea sunt complicate și delicate, chiar dacă avem ceva de împărțit și suntem în partaj, în separare și în conflict deschis, pentru că Balanța este și zona de, nu doar de armonizare a relației, ci și de conflicte, inclusiv armate, deschise, atunci când avem rivali sau oponenți. Totuși, asta ne ajută să negociem sau să începem tratative, să ne așezăm la masa de dialoguri. S-ar putea și în spațiul public să se observe anumite îmbunătățiri ale situațiilor care altădată provocau foarte multe discuții. Este nevoie doar de un pas pe care să-l faceți, să-l inițiați sau să veniți cu propunerea, să aveți inițiativa proprie de a face un pas către celălalt. De ce contează inițiativa proprie? Pentru că Balanța este un semn
unul din semnele cardinale care impune sau ne forțează cumva, sau una din condițiile ca semnul să funcționeze și să se activeze această energie, este inițiativa proprie. Semnele cardinale ne ajută să inițiem procese. Așadar, nu așteptați să vină către voi cineva pentru a rezolva o situație complicată. Totul trebuie să pornească de la noi, de la gând, cuvânt și apoi acțiune. De toate acestea ține Mercur, iar în balanță necesită primul pas cel puțin. De asemenea, este o perioadă în care ne putem bucura de simțul artistic, de creativitate, pentru că balanța e o energie care ne rafinează și ne educă în multe privințe, în special în ceea ce privește aspectul și partea estetică. Toate lucrurile frumoase, mai diferite sau mai fine, mai atrăgătoare, ne fascinează mai mult. De asemenea, poate fi important sau poate fi unul din criteriile importante care ne ajută să luăm decizie pozitivă sau negativă. Așadar, dacă aveți nevoie de răspunsuri afirmative, mai ales dacă cereți ceva, țineți cont de atmosferă, de preludiu, de cum începeți, de ce folosiți, de nuanțe, de tonuri, inclusiv de mirosuri. Ocupați-vă de atmosfera generală care trebuie să predispună la contact și la dialog. Partea estetică contează foarte mult în această perioadă, pentru că trebuie să ne satisfacem toate la nivel emoțional, intuitiv sau într-un plan inconștient, aceste lucruri vor conta. S-ar putea să existe și anumite dificultăți, pentru că balanța nu este doar despre pace, armonie, ci și despre război, și în perioada cu Mercur în balanță s-ar putea să devenim un pic mai indeciși sau nehotărâți și orice informație, pentru că vorbim de Mercur, care ne vine acum în minte, este foarte important să fie bine cântărită și gândită și s-ar putea să fim un pic ezitanți în privința luării deciziei corecte sau să nu știm care este decizia corectă și atunci este nevoie să apelăm la cineva care să ne ajute să ne lămurim. E un fel de incertitudine care poate să ne împovăreze în perioada următoare și dorința de a cântări totul sau de a diseca firul în patru sau de a nu greși, de a face totul corect și perfect, s-ar putea să încetineze toate procesele noastre și s-ar putea să scăpăm momentul oportun pentru acțiune sau pentru a spune ceva, pentru a exprima ceva. Și încă o dată vă reamintesc, este vorba despre un semn cardinal în care deciziile ar trebui să fie luate atunci, pe moment, sau este foarte important să fim la locul potrivit, la timpul potrivit și fortuna, când trece pe lângă dumneavoastră în această perioadă, trebuie să fiți pregătiți să o apucați măcar de coadă și să nu ratați oportunitatea de a spune ceea ce este important sau de a adăuga nota dumneavoastră personală, astfel încât să se țină cont și de părerea dumneavoastră, dacă asta contează într-o relație pentru dumneavoastră. Este recomandat în această perioadă să fiți foarte atenți și la timp și la felul în care gestionați timpul în perioada acestui tranzit. Există probabilitatea ca în spatele unor lucruri care se afișează la prima vedere armonios și frumos, să există lucruri ascunse sau care nu sunt văzute. Este dat și de aspectele tensionate despre care vom vorbi neapărat, dar să nu vă fure peisajul și imaginea dincolo de fațadă. Trebuie să vă uitați și în esență și să analizați totul foarte bine și în timpul comunicării este foarte important să ascultați mai mult interlocutorul decât să trageți plapuma asupra dumneavoastră și să nu vă pripiți în ceea ce privește concluziile care sunt foarte importante în această perioadă, iarăși din cauza suprapunerii cu eclipsa în acest moment. Dacă e să vorbim în
general, care este impactul sau cum ne vom simți cu toții, este un moment în care cu toții tindem spre o comunicare sinceră și apropiată, căutăm persoane alături de care să ne simțim bine sau persoane care să ne pot fi contacte, care să ne fie ulterior de folos, atât în plan privat, personal, cât și din punct de vedere profesional. Nu mai suntem atât de categorici în a emite judecăți și păreri, ci suntem mai degrabă toleranți la opiniile celorlalți și de acest lucru trebuie să țineți cont, iar tactul și politețea, care însoțesc orice discurs în acest moment, sunt hotărătoare și se evidențiază, ies în prim plan. Relațiile, în general, interumane, contează foarte mult, sunt foarte importante pentru noi în această perioadă. Contează să fim împreună, este semnul cuplului, a perechii, a celor care se privesc față în față și care știu să se asculte și să se înțeleagă, și respectul contează în această perioadă, dincolo de Venus, care guvernează această zonă a balanței, care ține de rafinament, frumusețe, armonie și echilibru. În semnul balanței, în exaltare, se află Saturn, care este mult mai dur și mai rigid și lucrurile ar trebui să fie făcute cu maximă corectitudine, respect și cu coloana vertebrală dreaptă. Așadar, nu este vorba atât despre blândețe când vorbim despre balanță, ci despre răbdare, despre respect, despre corectitudine și despre adevăr. Așa că spuneți lucrurilor pe nume, dar nu uitați și de tact și de diplomație. Este foarte important să ne exprimăm punctul de vedere până la capăt, dar același lucru trebuie să-i oferim și partenerului, și nu doar partenerului, ci și oponentului sau adversarului. Aveți respect față de cel cu care sunteți în contact sau alături de care construiți o conversație. Este un moment în care să nu ignorăm nimic, niciun discurs, niciun dialog, nicio nevoie de conexiune a altor persoane, în special dacă vine de la persoanele mai timide sau de la copii sau de la persoane mai vulnerabile, mai empatice poate sau mai sensibile. Este foarte mare nevoia de a fi ascultați. Oricine vă oprește în drum și are ceva de spus, încercați să găsiți timp pentru, nu e neapărat să dați sfaturi, măcar pentru a asculta cealaltă persoană, deși balanța este o zonă activă care imediat se implică în orice fel de activitate și chiar și orice mesaj sau știre sau discurs ne provoacă la acțiune, fiind un semn activ cardinal, ne provoacă să căutăm soluții sau să dăm sfaturi cuiva. Iarăși este una din zonele balanței la care se pricepe foarte bine consultanța. Dacă în acest moment începeți să-i consultați pe alții sau aveți nevoie de consultanță, poate să fie cea mai potrivită sau cea mai adecvată informație pe care să o primiți din partea unui specialist care vă poate ghida într-o situație, inclusiv pe partea legală. Dacă aveți ceva pe această zonă de făcut, pe o petiție, acte, documente de rezolvat în ceea ce privește reglementări, contracte, fuziuni și altele, tot ce ține de unificarea energiilor sau inclusiv de dezbinare și de separare, în cazul în care aveți nevoie de partaj, de soluționarea conflictelor unde sunt mai mulți implicați, este iarăși zona de dreptate se activează și puteți să o faceți în această perioadă. Aspectele negative care însoțesc acest tranzit pot să aducă anumită indecizie și dorința de a evita să ajungem la anumite concluzii și este de dorit să vă faceți concluzii în această perioadă pentru a fi juste și corecte. De asemenea, s-ar putea să fim mai părtinitori în anumite situații.
Dorința de intrigi s-ar putea iarăși să crească în cazul anumitor persoane. Sunt posibile și manifestări de aroganță, de inaccesibilitate, de distanță față de alții, pentru că balanța este totuși destul de selectivă și nu intră foarte ușor în contact cu orice persoană sau cu toată lumea și atunci s-ar putea că anumite persoane să-și manifeste această latură sau de aroganță sau de lipsă de disponibilitate de dialog. De asemenea, s-ar putea pe alocuri să fie ignorate vorbele noastre sau afirmațiile celorlalți și noi inclusiv s-ar putea să le dăm la o parte și să nu ținem cont de ele. Asta este partea negativă a acestui tranzit și confruntpentru deliberată atunci când alegem cu cine să vorbim și cu cine să nu vorbim, pentru că ne simțim slabi și pentru a nu ne simți atât de deschiși sau vulnerabili, alegem să luptăm sau alegem luptele nedrepte, necinstite și necorecte, când din start știm că avem anumite privilegii sau putem să fim aleși în cazul unor concursuri inclusiv pe această zonă sau în această perioadă, iarăși să fac foarte multe nedreptăți sau sunt evidențiate sau privilegiate anumite persoane, de asemenea apare tot ce ține de cumetrism și altele asemenea. Sau pot să se afișeze sau să apară tot felul de intrigi și de afirmații despre cineva în prezența sau în lipsa, pe la spatele cuiva, lucruri care să știrbească din importanța acelei persoane, adică luptele care se fac din spate, care nu sunt pe față și nu sunt corecte, se pot acutiza în această perioadă. Evitați să fiți atrași în astfel de situații sau în astfel de intrigi, nu doar să nu le generați, ci să nu le susțineți sau să vă sustrageți din astfel de zone, pentru că altfel sunteți partași la aceste acțiuni. Și haideți să trecem și la recomandări pentru fiecare semn zodiacal în parte. Vă reamintesc să vă orientați în primul rând după semnul ascendentului dumneavoastră, pentru că fac aceste recomandări în funcție de casa astrologică care este tranzitată sau care este vizată. Iar acest lucru se numără de la momentul ascendentului dumneavoastră. Dar puteți să completați și cu informația legată de semnul soarelui sau eventual a lunii, în cazul în care sunteți persoane mai empatice, mai pasive sau mai receptive. Așadar, pentru Berbec sau ascendent în Berbec, focusul sau Vanim Mercur, zona parteneriatelor, se activează tot ce ține de relații, de negocieri, de imaginea dumneavoastră în ochii celuilalt sau a lumii în general sau de felul în care vreți să impactați lumea. Aveți parte de oportunități în ceea ce privește discuțiile mai elegante, mai puțin apăsătoare față de felul în care sunteți obișnuiți să tratați problemele, sunteți mult mai direcți, dar acum vă ajută acest Mercur să ocoliți într-un fel elegant orice discuții complicate și vă ajută să stabiliți noi contacte, să creați sau să semnați noi contracte, să deblocați anumite blocaje în dialogul cu partenerii sau blocaje vechi în ceea ce privește anumite interacțiuni cu publicul sau cu lumea. Puteți să vă ocupați și de un rebranding în cuplu sau să renegociați în favoarea dumneavoastră sau în favoarea amândurora contractele anterioare, să setați reguli noi, poate, să împărțiți sarcini casnice sau în cuplu, mai ales dacă e vorba despre parteneriate serioase în care există angajamente și nu doar relația care se bazează pe apropiere. Este de asemenea o oportunitate care vine dinspre trigoanele dinspre Pluto și Uranus, care sprijină în acest moment relațiile dumneavoastră și alianțele dumneavoastră. Vă ajută aceste trigoane să stabiliți contacte cu oameni deschiși, inovatori, poate inclusiv influenți sau care au putere de decizie, să vă sprijine în dialogurile și în contactele dumneavoastră. Trebuie să țineți cont și de atenționări, și anume chiar începutul acestui tranzit poate fi un pic mai confuz pentru dumneavoastră, poate exista tentația de a
proiecta idealuri sau lucruri inexistente asupra partenerilor și de afaceri și a celor de cuplu, promisiunile și cele pe care le faceți și față de dumneavoastră s-ar putea să nu aibă niciun fel de temei sau bază legală și aici ar trebui să fiți acoperiți, să nu credeți pe nimeni pe cuvânt, ci să verificați datele. De asemenea, s-ar putea să confundați semnele și semnalele și mesajele și să se producă erori pe această zonă, iar în jurul eclipsei, pentru că se creează acest context de resetare, este foarte important ce decizii luați sau ce spuneți, cum formulați, ce decizii, ce hotărâri luați pentru cuplu sau pentru relația dumneavoastră sau pentru parteneriate, pentru că ceea ce vă propuneți în acest moment, în acel moment de resetare, poate avea o dinamică pe termen foarte lung și atunci trebuie să cântăriți toate lucrurile foarte bine. Pentru ascendent în Taur sau pentru Taur, este vizat acum sau animată este, Mercur întotdeauna agită sau animă zona prin care trece, este vizată zona sănătății, a muncii dumneavoastră, a rutinei zilnice, a activităților și a task-urilor dumneavoastră pe care le faceți în mod normal în viața dumneavoastră de zi cu zi. E nevoie să vă stabiliți sau să vă activați în felul în care vă organizați mai bine programul, în relația cu colegii s-ar putea îmbunătăți ceva sau încercați să aduceți armonie pe această zonă și, de asemenea, ocupați-vă de stilul dumneavoastră de viață, care poate să fie, de asemenea, îmbunătățit. Există oportunități de a optimiza procesele dumneavoastră de muncă, să folosiți, poate, sau să introduceți instrumente noi sau abordări, viziuni noi în practica dumneavoastră zilnică, ceea ce face ca munca să fie mult mai plăcută, mai armonioasă, mai ușoară, poate, să vă descarce puțin de sarcinile grele sau împovărătoare. Puteți, de exemplu, să folosiți anumite template-uri, presetări în activitatea dumneavoastră, dacă se poate introduce cumva, sau să vă orientați în funcție de activitatea pe care o aveți, ce puteți să faceți ca să optimizați procesul de muncă. Dialogurile foarte liniștite, calme, civilizate, vă fac cooperarea cu colegii să fie mai productivă și mai strânsă și lucrul în echipă în această perioadă merge mult mai bine. Trigoanele care susțin Mercur în balanță aduc foarte multe idei originale sau idei smart la care nu v-ați gândit altădată. Un brainstorming este binevenit acum la locul dumneavoastră de muncă sau să cereți păreri, să intrați în dialog, să cereți inclusiv păreri despre, nu doar legate de activitate, și despre, inclusiv poate feedback asupra lucrurilor pe care le faceți și puteți să faceți un fel de upgrade în această perioadă și să vă simțiți mai bine în ceea ce privește starea corpului dumneavoastră fizic sau starea de sănătate, să vă simțiți în armonie sau rutina dumneavoastră care ține de igienă să fie mult mai echilibrată și armonizată în perioada următoare. Atenționările perioadei țin de bârfe sau zvonuri sau anumite informații care se strecoară sau care circulă, poate în mediul dumneavoastră de activitate sau la birou, care ar trebui să fie neapărat verificate. Nu credeți nimic din ce se discută, pentru că s-ar putea să se creeze confuzie, sau să mizați pe informațiile pe care vi le livrează un coleg, mai ales dacă e vorba de date și cifre, dacă sunt doar bârfe, poate se mai poate trece cu vederea, dar dacă este vorba despre informații, date și cifre pe care trebuie să vă bazați în activitatea dumneavoastră, aici s-ar putea să se strecoare lucruri care să vă împiedice cumva sau să vă împotmolească, mai ales pentru că se produce în preajma eclipsei, a cărei efecte de regulă durează o perioadă mai lungă de timp. Faceți ordine în programul dumneavoastră, puneți toate lucrurile pe căprăriri, dar nu uitați să vă amintiți și de somn, și de alimentație, și de rutină, să evitați în general orice fel de excese. Balanța cere
echilibru în toate, atât în activitate cât și în munca și în odihna dumneavoastră. Pentru ascendent în Gemeni sau pentru Gemeni este acum animată sau mult mai activă zona de creativitate, de hobby-uri, de pasiuni, de plăceri și bucurii ale vieții, de iubire și de proiecte personale. Se activează această dorință de a vă exprima. Mercur ține sau vă guvernează în cazul în care aveți soarele în Gemeni. Vă ajută aici să vă echilibrați poate discursul, vă ajută să vă exprimați, să ieșiți la rampă, să vă prezentați în fața lumii ca pe o scenă, vă aduce și un fel de romantism în discursul dumneavoastră. În relații cu copiii se pot stabili legături prietenești, apropiate, puteți să vă simțiți împreună alături de copiii dumneavoastră mai puțin autoritari, dar să vă bucurați de o deschidere și plăcere și de joc, și copiii se vor bucura, dar și dumneavoastră. Puteți să vă creați un speech acum foarte creativ sau neobișnuit, mai ales dacă aveți nevoie ca vocea dumneavoastră să fie auzită, dacă vreți să lansați, de exemplu, un produs la care lucrați, puteți să faceți lansarea în această perioadă. Trigoanele care îl susțin pe Mercur vă aduc mai multă inspirație și în cazul în care doriți să folosiți tehnologia în aturile, în skill-urile dumneavoastră, puteți să o faceți pentru a crea, de exemplu, un nou conținut sau pentru a avansa într-un fel sau altul. Există și atenționări, bineînțeles, idealizarea unui partener romantic sau promisiunile sau ceea ce nu reușiți sau poate crearea unei imagini căreia nu reușiți să-i corespundeți în fața unui public sau a unui șef, a unui partener, poate să vă joace feste și dacă nu reușiți să vă țineți de promisiuni sau de tot ce exprimați atât de frumos și poetic și artistic, dacă nu știți să susțineți și cu fapte, s-ar putea să aveți ulterior de suferit sau să vă scadă imaginea în ochii celorlalți. Eclipsa, de asemenea, faptul că coincid aceste aspecte cu eclipsa, poate să aducă schimbare de direcție într-un proiect de suflet, dar trebuie să cântăriți și să calculați foarte bine toate lucrurile și poate de asemenea să existe o relație sau să înceapă ceva în legătură cu un copil, de exemplu, sau să apară copil în viața dumneavoastră. Pentru ascendent în Rac, vizată este casa, familia, rădăcinile, tot ce ține de zona de acasă, de ceea ce sunteți în mod firesc, natural interesați, se activează aici sau se animă toate legăturile și toate discuțiile în jurul locuinței, în jurul părinților, a relației cu părinții și tot ce ține de baza dumneavoastră emoțională, de zona de securitate, zona de acasă, la propriu și la figurat. Există oportunități în această perioadă să stabiliți dialoguri vindecătoare în familia dumneavoastră, care să aducă echilibru, liniște, armonie, sau dacă au existat dispote legate de terenuri, de imobile, de felul în care arată casa și în relațiile, în special cu cei apropiați, este un moment oportun să puneți toate și să așezați toate lucrurile la locurile lor și inclusiv să renegociați anumite roluri sau anumite sarcini pe care le aveți de făcut în casă. Trigoanele, de asemenea, vă oferă soluții de organizare a locului de acasă, de redecorare, inclusiv de reparare a anumitor lucruri care nu au funcționat anterior sau dacă au existat probleme, s-ar putea ca tocmai acum să reușiți să le găsiți soluții ingenioase sau pe termen lung și acest lucru cu siguranță vă va ușura viața de acasă sau va ușura relațiile cu cei apropiați. Atenționările în cazul dumneavoastră țin de confuzii legate de acte, de proprietăți, de imobil, de relocare de asemenea sau legate de autorități, pentru că s-ar putea și autoritățile să piardă sau să nu găsească anumite acte, adeverințe legale pe care să vi le ofere și să fie nevoie să refaceți ceva, să recalculați, să faceți alte drumuri și să existe pe această zonă mai degrabă agitație decât dar și acestea vin cu rezolvări. Să nu vă opuneți acestor situații,
cereți documente scrise, mergeți sau faceți copii, interesați-vă, ocupați-vă de acest domeniu pentru a pune toate lucrurile la punct, iar faptul că perioada coincide și cu eclipsa de soare va face ca un anume eveniment care se produce cumva, sau un eveniment familial sau domestic care se produce în jurul casei, poate să reseteze anumite priorități pe termen lung ale dumneavoastră. Pentru ascendent în Leu, vizată este casa a treia a horoscopului natal. Mercur animă zona de comunicare, de studii și de deplasări. Este ceea de ce se ocupă Mercur în mod firesc și natural. Se activează zona de examene, de interviuri, de depuneri de CV-uri, de prezentări, de relații cu vecinii, frații și surorile, de un plan social al vieții dumneavoastră, dar care ține de imediata apropiere. Sunt oameni pe care îi cunoașteți, în contact cu care intrați în fiecare zi. Aveți parte acum de oportunități de a vă prezenta, de a vorbi, de a convinge pe cineva, de a avea un discurs destul de persuasiv, dar care nu reprimă sau care, în cazul dumneavoastră, forța specifică semnului dumneavoastră este mult mai blândă și nu-i dominați pe alții, ceea ce vă face să fiți interlocutori și persoane cu care au un dialog sau vorbesc într-un mod foarte plăcut. Veți fi mult mai bine văzuți în această perioadă datorită felului dumneavoastră mai blând de a comunica. De asemenea, este momentul în care să lărgiți, să faceți o rețea de contacte importante cu oameni cheie care să vă ajute ulterior. Trigoanele sunt, sau acele aspecte favorabile care vin despre Pluto și Uranus, vă fac cumva, sau vă fac să crească vizibilitatea ideilor dumneavoastră și a dialogurilor și în comunicarea cu grupurile sau cu persoanele mai influente sau mai importante s-ar putea să aveți un cuvânt de spus sau să se țină cont de părerile dumneavoastră. Dacă aveți ceva în public de spus, de vorbit, profitați de această perioadă. Atenționările țin de un pic mai multă atenție la felul în care poate nu vorbiți greșit sau la felul în care sunt interpretate mai degrabă greșit sau eronat cuvintele dumneavoastră, la felul în care puteți să pierdeți sau să nu înțelegeți informația foarte bine care vine către dumneavoastră. Este nevoie de mai multă atenție ca să nu se creeze confuzii și poate că e nevoie să dublați toate notele în scris sau să cereți în scris orice fel de acte și documente pentru a putea să le prezentați ulterior sau atunci când discutați și bateți palma cu cineva, urmează apoi să fie întărite, fie într-un chat, într-un WhatsApp, oriunde se poate întări pe hârtie sau în scris, dublați acele conversații. Eclipsa care se suprapune cu acest tranzit poate aduce schimbări bruște în planul dumneavoastră de comunicare, într-o activitate care ține de cursuri, de stabilire de contacte sau tot ce ține de drumuri s-ar putea să se reseteze la un moment dat și s-ar putea... nu există nici rău, nici bine. În cazul dumneavoastră este vorba de felul în care vă doriți să, într-un mod conștient, să faceți lucrurile legate de această zonă de comunicare. Adică nimic nu se spune fără să fie bine gândit sau planificat sau aranjat și pus pe hârtie. Pentru ascendent în Fecioară sau pentru Fecioară, este acum animată sau mai activă, mai dinamică, este zona banilor, a valorilor, este vorba de casa a doua a horoscopului natal și aici se activează tot ce ține sau dumneavoastră vă activați și aveți o minte care este orientată spre tarife, spre organizarea bugetului, spre monetizarea lucrurilor pe care știți să le faceți sau cum să cereți sau cum să gestionați banii pe care îi aveți într-un fel mai optim sau mai bun. Vă ocupați acum de acest tip de organizare. Oportunitățile țin de recalibrare de prețuri. S-ar putea să
primiți o refinanțare în cazul în care aveți nevoie sau poate aveți parte de anumite pachete mai bune sau promoții, ceva care vă aduce într-o stare de echilibru, vă ușurează cumva această zonă a valorilor și a banilor, sau poate vă simțiți mai important în cazul în care aveți parte de produse premium, sau e ceva care vă evidențiază ca pe un client, vă face să vă simțiți deosebit, să vă crească valoarea într-un fel sau altul. Sau puteți să vă ocupați de să faceți astfel de demersuri ca să obțineți prețuri și tarife mai bune. Acele aspecte de trigoane care vin sau susțin planeta Mercur, Pluto și Uranus vă sprijină o formă nouă de venit în cazul în care vă doriți să căutați în exterior resurse noi și poate vă ajută, sau dacă apelați la ajutor, la persoane care știu mai bine să o facă, puteți să faceți acum o strategie fiscală pe termen lung mult mai eficientă sau să închideți o anumită scurgere financiară pe care o aveți. Există atenționări care țin de relația atenționată cu planeta Neptun, care țin mai degrabă de scurgeri financiare sau de lucruri pe care le pierdeți, sau în cazul dumneavoastră pot fi informații eronate legate de venituri și de resurse. Dacă vine cineva cu propuneri să intrați într-o afacere, evitați să răspundeți imediat și verificați toate informațiile, toate datele, mai ales dacă veniturile sună mult prea bine ca să fie adevărate. Fiți prudenți și vigilenți, deși s-ar putea să vă întunece un pic claritatea în gândire, mai ales pentru că este vorba și de eclipsă peste care se suprapune acest moment, iar eclipsa, dacă vă ocupați de o strategie financiară, poate să schimbe ceva în relația dumneavoastră cu banii, cu plățile, cu taxele, cu tot ce ține de posesiuni și de gestiunea acestora, de atașamente față de toate bunurile acestea, sau vă poate pur și simplu simplifica modalitățile de plată. Pentru ascendent în balanță și pentru balanțe, este vorba de casa întâi a horoscopului natal, este vorba despre o zonă care ține de propria identitate, de deciziile pe care le luați în această perioadă. Se activează sau vă doriți să veniți în față sau să aduceți în prim plan imaginea dumneavoastră, să o creați, să o conturați mai bine, să lucrați la ea. Alegerile dumneavoastră pe care le faceți în acest moment contează. Cum vă puteți evidenția sau cum vă puteți propune sau vinde cel mai bine proiectul dumneavoastră, ceea ce faceți, de ce vă ocupați, tot ce vă interesează. Oportunitățile vin în forma lansării produselor sau a serviciilor pe care le faceți. Este un moment oportun în cazul în care sunteți în căutare de job sau de oameni care să vă susțină sau de finanțare, să propuneți proiectele dumneavoastră sau CV-ul dumneavoastră și, de asemenea, să vă ocupați de mesajul în jurul lui. Ar trebui să se formeze totul. Ceea ce spuneți sau, în primul rând, ceea ce gândiți contează foarte mult și dacă gândiți corect, va veni pe o cale firească și susținerea din exterior. Trigoanele care susțin în acest moment dialogul dumneavoastră vin sub forma unor susțineri sau alianțe din partea unor grupuri cu impact, care au o putere. E o tranziție sau sunteți într-o perioadă de tranziție către o nouă versiune a sinelui, dar trebuie să vă ocupați în primul rând de partea mentală, mai puțin de cea fizică, că atunci când vorbim de corp, de casa întâi, de identitate, vorbim și de corpul fizic și de felul în care ne îngrijim aspectul. De această dată este activat mai degrabă mesajul, discursul și planul mental. Gândiți-vă mai degrabă la ce spuneți decât la felul în care arătați, și acela vine ca rezultat, consecință a ceea ce rostiți. Atenționările în această perioadă vin dintr-un fel de oboseală mentală sau o ceață mentală pe care o aveți din cauza opoziției pe care o are Mercur cu planeta Neptun.
S-ar putea să aveți un program foarte încărcat. Bine este să fiți suficient de... sau să aveți un program mai lejer în această perioadă, în acest tranzit. S-ar putea să aveți tot felul de confuzii în ceea ce privește discursul sau ce cuvinte trebuie să folosiți, cu cine trebuie să vorbiți, să confundați persoanele, numele, să confundați anumite date. Trebuie să fiți foarte concentrați atunci când spuneți ceva sau e mai bine să tăceți decât să faceți o greșeală, o gafă, care este mult mai vizibilă în acest moment. Mai bine să nu vorbiți sau să vorbiți mai puțin. Lăsați spații, lăsați timp între întâlniri în cazul în care aveți multe lucruri de făcut pentru a nu întârzia, pentru că și acest aspect va conta foarte mult și va fi... poate să fie hotărătoare în anumite momente. Sau balanța este guvernată, sau un alt guvernator al balanței este planeta Saturn, care este în exaltare în balanță și aici este nevoie de rigoare și de o bună gestionare a timpului dumneavoastră. Aveți grijă cum folosiți timpul și pentru că coincide sau se suprapune cu eclipsa de soare, o decizie legată de felul în care apăreți sau ce spuneți despre dumneavoastră poate produce efecte în lanț, de aceea gândiți-vă foarte bine cum vă afișați și în special ce spuneți, ce scoateți pe gură. Pentru ascendent în Scorpion sau pentru Scorpion, este vorba de casa a 12 a horoscopului natal, pe care o tranzitează acum Mercur, este zona culiselor, a subconștientului, a lucrurilor care nu se produc la vedere, ci undeva într-un spațiu interior, se activează sau este de dorit să vă gândiți, să hotărâți, să calculați, să analizați, să faceți un fel de introspecție legat de orice fel de proiecte ați desfășurat până acum sau situații mai confidențiale în care nu se spun secretele pe care le păstrați, fie a dumneavoastră, fie a celorlalți. Aici este de asemenea în vizor și sănătatea dumneavoastră emoțională, de aceea trebuie să armonizați această zonă ca să existe echilibru acolo. Este un moment foarte puternic pentru anumite insight-uri sau pentru revelații, pentru înțelegeri, pentru conștientizări, pentru finalizarea unor etape importante de viață care se desfășoară în spatele scenei, legate iarăși de secrete sau de anumite lucruri care nu se vorbesc, dar se subînțeleg inclusiv. Vă ajută în această perioadă relația cu trigoanele, cu Pluto și Uranus, care facilitează fie o terapie sau meditația sau un reset interior mental. De asemenea, practicile de regenerare de orice fel, în special somnul sau terapiile care au legătură cu somnul sau cu o recreare, o resetare sau intrare într-un fel de transă, dar trebuie să o faceți neapărat cu persoane care au experiență să vă ghideze în astfel de procese sau pur și simplu dacă luați hotărârea de a vă purifica și de a începe ceva de la zero, într-un plan mental, psiho-emoțional. Atenționările, acea relație tensionată cu planeta Neptun, pot genera situații capcană sau o stare în care vă simțiți dezamăgiți sau vă autoamăgiți în privința unei relații sau a unei relații la locul de muncă. E vorba de planul profesional mai mult decât zona de relaționare apropiată sau de romantică și poate că veți drumul dumneavoastră sau în ceea ce privește sănătatea dumneavoastră sau planul profesional să o luați într-o altă direcție pentru că coincide acest tranzit cu eclipsa de soare care aduce eliberări pe această zonă de atașamente vechi sau de o imagine veche, de o credință veche în ceea ce privește sau un capitol vechi profesional de activitate de muncă. Pentru ascendent în Săgetător,
Vizată este zona prieteniilor, este casa a 11-a a horoscopului pe care o tranzitează acum Mercur, tot ce ține de rețele, de networking, de relații cu planul social al vieții, cu planurile pe care le aveți despre viitor și pe o zonă de noroc care se activează. Casa 11-a ține și de noroc care vine din exterior, așa este văzut cel puțin. Și datorită prezenței lui Mercur aici, s-ar putea să fiți bine văzut de grupuri, de comunități, să aveți cauze și idei comune acum, mai multe alături de alte persoane, să vă simțiți bine acolo, să simțiți că părerile dumneavoastră contează și se ține cont de acestea. S-ar putea de asemenea să aveți oportunități din asociere cu anumiți influenceri care sunt potriviți în cazul dumneavoastră, care vă pot lansa undeva, fie vă propulsează pe dumneavoastră, fie produsele dumneavoastră, fie vă ajută, această zonă a norocului vă face mai vizibil, dar trebuie să fiți la locul potrivit, în grupul potrivit, să fiți alături de oameni, să nu vă izolați, să nu stați în casă în acest moment. Este o oportunitate de a să aveți mai multă vizibilitate, să vă observe și să vă asculte mai multă lume de această dată sau puteți în acest moment să vă poziționați pe o scenă sau să ieșiți în eter, e ca apariția la televizor, de unde aveți un acces la un public mai mare și oamenii vă descoperă pur și simplu. Pregătiți-vă pentru acest moment, aveți suficient timp pentru orice eventualitate, să știți ce aveți de spus și cu ce mesaj veniți către planul social al vieții sau ce puteți propune comunităților din care faceți parte, în care locuiți și vă aduceți contribuția și sprijinul dumneavoastră sau aportul în activitatea dumneavoastră. Există și atenționări date de confuziile pe care le aduce Neptun pe această zonă, care vine de la loialitate față de anumiți oameni sau prieteni, sau s-ar putea nevoile familiei sau copiii să ceară mai multă atenție și acolo este nevoie să stabiliți anumite limite. S-ar putea să existe anumite manipulări dinspre persoanele apropiate, persoanele dragi, mă refer la relațiile romantice sau la copiii mai mici. Manipulările țin de un fel de gelozie, de lipsă de atenție, când publicul dumneavoastră se bucură de mai multă atenție decât proprii copii sau oamenii dragi. Aici s-ar putea să fie nevoie să interveniți pentru a aduce echilibru pe această zonă. Eclipsa, care se suprapune cu acest moment, poate să aibă un rol important sau aduce importanța unui grup, a unui prieten, poate a unei persoane, sau a comunicării într-un plan social care poate nu vă mai reprezintă și este momentul să faceți o schimbare. Fiți atenți încă o dată ce spuneți și unde spuneți, în ce grupuri cu ce grupuri vă afiliați și vă afișați. Pentru ascendent în Capricorn, vizată este casa a 10-a a horoscopului. În mod normal sunteți preocupați de aceste subiecte, e vorba despre carieră, statut și ambițiile dumneavoastră personale. Se activează sau Mercur aduce mai multă vizibilitate profesională. Puteți acum în acest moment să armonizați relația cu autoritățile, cu șefii și să existe un dialog productiv pe această zonă. Sunt oportunități legate de negocierea unui rol într-o activitate pe care o desfășurați sau negocierea unui buget important pentru un proiect pe care îl reprezentați. De asemenea, este vorba despre rezolvarea unor probleme sau neînțelegeri sau asumarea unor responsabilități sau, dimpotrivă, eliberarea de anumite responsabilități și, de asemenea, puteți să vă ocupați de un discurs sau de dialog dacă aveți nevoie de o prezentare pe care să o faceți la un nivel înalt, în fața oaspeților onorabili sau în fața unui public mai select. Pregătiți-vă din start pentru acest moment
care vă onorează sau vă va aduce mai multă vizibilitate și onoare. Trigoanele sprijină acum repoziționarea dumneavoastră strategică în ceea ce urmăriți în cariera dumneavoastră sau în proiectele pe care le desfășurați, care pot avea impact public sau mai mare în această perioadă. Atenționările țin de anumite riscuri de a supraestima valoarea sau sarcina pe care o aveți. Fiți totuși, Mercur ne moderează, ne face un pic mai... ne ajută să înflorim lucrurile, să le facem poate mai pompoase atunci când punem pasiune în cuvinte, dar trebuie să ținem cont și de o anumită modestie sau să nu exagerăm în anumite privințe. Păstrați echilibrul în felul în care sau în promisiunile, ce și cât puteți să promiteți pentru a nu fi apoi cumva dezgoliți sau să nu reușiți să faceți față sarcinilor în care v-ați înhămat de unul singur. De asemenea, poate fi o situație neplăcută în ceea ce privește o discuție cu anumite persoane influente și, înainte de toate, dacă sunteți chemați la răspundere pentru ceva, este nevoie să clarificați toate sarcinile anterioare sau să faceți inclusiv referire la contracte și ce v-ați propus sau de unde ați plecat și ce urma să faceți. Sau să scoateți fișa postului, să vedeți care sunt, dacă cerințele sunt adecvate sau nu. Eclipsa care se suprapune cu tranzitul poate să aducă o întorsătură în statutul și în cariera dumneavoastră. De aceea este foarte important să fiți pregătiți de o recalibrare inclusiv a obiectivelor dumneavoastră. Poate să fie un impact major, mai ales dacă eclipsa joacă un rol esențial în harta dumneavoastră. Nu este neapărat în toate cazurile să fie așa. Pentru ascendent în Vărsător, este vizată casa nouă a horoscopului, studii superioare sau studii extra, studii care țin de o calificare mai înaltă sau relația cu alte persoane, cu persoanele care sunt departe sau în afara țării, călătoriile de asemenea, și Mercur ține și de zona de deplasări, de mutări și de călătorii. Aici s-ar putea să fie mult mai multă mișcare și mult mai multă dinamică, la propriu să fiți mai mult pe drumuri în perioada acestui tranzit sau mintea dumneavoastră să fie foarte activă și ocupată sau dați minții dumneavoastră mai multe sarcini în ceea ce privește educația dumneavoastră. Citiți mai mult, poate faceți un curs, apelați la anumite informații de care aveți nevoie, inclusiv apelați la persoane într-un plan, fie care să vă ajute să vă lămuriți într-un plan legal, pentru că este și zona dreptății cumva, sau dacă vreți să vă apărați dreptatea în instanță, poate să fie una dintre cele mai bune perioade pentru dumneavoastră. De asemenea, într-un plan internațional, vocea dumneavoastră sau publicațiile, de exemplu, pe care le aveți, s-ar putea să aibă un răsunet. Este o oportunitate să faceți un curs sau dacă aveți vreo admitere la o facultate sau la o certificare, la o publicare sau colaborări cu alte persoane de înaltă calificare. Acum Mercur vă facilitează toate aceste lucruri, trigoanele cu Pluto, care este în semnul dumneavoastră, și Uranus, care este planeta guvernatoare a semnului dumneavoastră, care susțin acum îl susțin pe Mercur, vă ajută și susțin transformarea dumneavoastră și deschid orizonturile, vă deschid drumurile. Drumurile dumneavoastră sunt acum deschise de acest tranzit și la propriu și la figurat, și dacă ați vrut să plecați undeva sau să obțineți o viză, un act, un document legal sau să traduceți anumite acte pentru a le face publice sau vizibile altor persoane, este momentul să vă ocupați de această zonă. Sigur că există și relații tensionate, în special din partea lui Neptun, care în cazul dumneavoastră s-ar putea să
activeze anumite frici sau nesiguranțe în ceea ce privește cunoștințele și abilitățile pe care le aveți sau anumite costuri pe care trebuie să le susțineți sau ce urmează, cât va costa și material și emoțional sau într-un plan practic, cât va costa un nou drum pe care să îl începeți. E vorba de un drum cu adevărat major, o etapă nouă de viață, o nouă călătorie a dumneavoastră pe care o puteți începe în acest moment și pentru că este un tranzit care se suprapune cu eclipsa de soare sau coincide cu eclipsa de soare, s-ar putea să existe schimbări de traseu academic, de viziune, de filozofie a vieții și să reprezinte o nouă întorsătură în viața dumneavoastră. Este cu adevărat, în cazul dumneavoastră, un tranzit foarte important. Și pentru Pești este vizată casa 8-a a horoscopului, casa transformării, a morții și a renașterii, una care vine cu anumite dificultăți pe de o parte, dar merită să faceți acest efort și parcursul acesta, chiar dacă pare chinuitor pe alocuri sau mai complicat sau poate vă sperie ceva, dar oportunitatea renașterii sau ce urmează după este mult mai important. Este vorba despre resurse, de asemenea, resursele comune, despre bani pe care să-i gestionați. Se activează toate zonele legate de frici, legate de credite, de finanțe, de moșteniri, teme psihologice profunde de asemenea. Este o oportunitate să renegociați sau să refinanțați un credit ipotecar. De asemenea, puteți să redresați o situație economică a unui proiect la care munciți împreună cu alte persoane. Planurile legate de rambursări, de incasări se pot renegocia în această perioadă sau sunt mult mai inteligibile. Vă puteți înțelege în sfârșit mult mai bine cum stau lucrurile. Trigoanele care îl susțin pe Mercur aici, aduc vindecare în relații, vindecare de probleme, de tensiuni sau de frici, de lipsuri, dar poate aduce și dialoguri foarte deschise, neobișnuite, să vă deschidă un pic viziunea, să vedeți lucrurile altfel, să aveți parte de discuții foarte sincere și oneste despre nevoile și limitele dumneavoastră proprii în cadrul unei discuții mai intime, poate cu partenerul de viață sau cu partenerii de afaceri. Există atenționări care vin tot dinspre Neptun, care este planeta care vă guvernează, vă faceți singur rău într-un fel sau altul sau vă autosabotați. Aici e vorba despre o vulnerabilitate mai mare sau idealizarea anumitor subiecte care țin de bani. Aveți grijă totuși, trebuie să fiți foarte conștienți de cât încasați, de ce cheltuiți, de câți bani aveți, de ce resurse sunt. Trebuie să existe ordine pe această zonă și să fiți în controlul situațiilor pentru a nu intra în panică și în stare de criză atunci când nu înțelegeți ceva. Verificați toate datele, cifrele, conturile și tot ce intră și tot ce iese din conturi sau pe cardurile dumneavoastră și încercați să fiți mai cu picioarele pe pământ, mai ales la începutul acestui tranzit, pentru că avem parte și de eclipsă care se suprapune cu aceleași perioadă în care dumneavoastră sunteți cei care închideți un capitol, destinul fiind în semnul dumneavoastră, nodul nord, iar în ceea ce privește Mercur pe această zonă, s-ar putea să fie vorba de închideri legate de un capitol financiar al vieții. Poate o datorie veche sau poate scăpați de ceva, eliminați ceva și începeți obiceiuri sănătoase pe această zonă, pe acest subiect și veți fi mult mai în controlul situației dumneavoastră financiare. Acestea sunt informațiile pentru fiecare semn zodiacal în parte. Dacă aveți întrebări sau neclarități sau aveți nevoie de mai multe informații sau de ghidare într-o situație particulară sau specifică, puteți apelați la ghidarea sau la sfaturile, recomandările mele în privat. Găsiți toate datele de contact sub această postare pe canalul de YouTube Omastre. Să aveți o seară liniștită. Numai bine tuturor! La revedere!